Marius. Așa, mami. Hai, arată-ne cum știi tu să te joci. Hai, mami, hai. Bravo, mama, hai. E ce băiat mare suntem acum, ținem jucării? Da. Da. Hai că se dă mama din nou. Ia. Hai, prinde-o. Dar nu în gură. Nu ne trebuie în gură. Ia. Hai. Tocmai ai mâncat. Nu e bună buza de training, nu? Așa, mama, te-ai prins singur. Bravo, mama! Hai! Zia! A! Mai vorbești?